păsării, mă rog să fie cântecul de veșnicie pentru cei îndrăgostiți. Pentru cei îndrăgostiți, florile mă rog să crească și să nu se ofilească pentru cei îndrăgostiți. Vai, ce frumoase-s inimile care se întâlnesc în calea marilor iubiri, cu apa lină ce curge din izvoare, cu iz de sentimente, cu gust de fericire. Încântă melodia nesecată în suflet de viață genie, indiferent că ești băiat sau fată, iubirea să vă fie cremene. Bună seara tuturor! Bună seara, iubire! Bine ați venit la serata Dragostea Vecina Lumii. Elevii clasei 8-a vor încerca astăzi să ne ajute să descoperim niște lucruri extrem de frumoase lăsate de Dumnezeu să folosească lumea pe pământ. Dragostea! Să îi întâmpinăm cu aplauze! Numai de dorul și de dragul ei devii poet, numai de dorul și de dragul ei devii discret, numai de dorul și de dragul ei trăiești sperând, numai de dorul și de dragul ei visezi cântând. Prima dragoste poate fi o perioadă de descoperire a sentimentelor și emoțiilor intense, precum și a unei conexiuni profunde cu o altă persoană. Deși poate fi o experiență minunată, aceasta poate fi de asemenea plină de provocări și dificultăți, deoarece oamenii învață să navigheze în lumea relațiilor romantice.
scăută pe vize, îndoare și zâmbetul. Mi-a dispărut lumina blajinității, am uitat gestul milei, nu mai acceptăm înțelegerea și dăruirea pentru aproapele nostru. Toate aceste noțiuni, care în ultimul timp încep atât de dureros să ni se subție, se vor fi numit, toate la un loc cu un singur cuvânt, dragoste. Eternitatea lui este dovedită de această clipă în care respirăm și vedem lumina soarelui. Dragostea nu este un mit. Ea vine să se prezinte drept cea mai firească realitate dintr-o necesitate a ființării noastre, din râna noastră perpetuă, pentru a fi mai bun, pentru a fi mai duioși, pentru a fi mai sincer, pentru a fi mai nemuritor. Deci, să deschidem porțile, Măria ta, iubire, te așteptăm! Când ai apărut tu, n-am știut să te păstrez. Te-ai topit odată cu iarna. Ce repede se învârte pământul când iubești, se zice că iubirea este veșnică. Dacă nu ar fi fost ceață, ai fi văzut că te iubesc și ai fi rămas. Dacă nu ar fi fost ploaia, ai fi văzut lacrimile mele și ai fi rămas. Dacă nu ar fi fost toamnă, ai fi văzut frunzele îngălbenite, mulțimea anilor de așteptare și ai fi rămas. Doresc ca viața voastră să fie țesută în flori de trandafir și a lor petale să deschidă un vis frumos de amintiri. Să ne învețe ea nemurirea dragostei, fără de ea acest strop al veșniciei, al iubirii, al râsului, al zâmbetului, al minunii nu va mai exista. Fără de dragoste, pământul nu va mai respira verde spre cer. Cântecul se va pierde ca o rouă în pustiu. Dacă dragoste nu e, nimic nu e. Yeah.
doar săgeți și inimioare. Iată toate tale averi, darnic fiind, nu vrei niciuna astăzi să ni le oferi. Dragobetele voinic fură fete pe colnic, fură și le joacă ore sau mai multe ore. Fetele roșesc un pic, dar le trece, nu-i nimic. Dragobete îndrăgostit, pe meleag, blagoslovit. Nească ce prevestește renașterea naturii și sosirea primăverii. În lumea satului românesc, până la începutul primăverii, dragobetele a sărbătorit la 24 și 28 februarie sau la 1 și 25 martie, potrivit cercetătorului Ion Ghinoc, autorul volumului Zile și Minuni. Mai este cunoscut și faptul că sărbătoarea era specifică zonei de sud a țării, fiind prevăzută și denumită ca logodna păsărilor, ziua în care acestea se împerecheau și își făceau cui. Această logodna păsărilor a fost adoptată simbolic în lumea satului românesc ca fiind un sfat și un dar de la Dumnezeu pentru îndrăgostiții care se adunau în această zi și rămâneau îndrăgostiți pe parcursul întregului an. Ziua de Dragobete, zeul în iubirii, al veseliei și al tinereții, este suprapus în calendarul creștin ortodox ca prima și a doua aflare a capului Sfântului Ioan Botezătorul. Este zeul tinereții, iubirii și veseliei din Panteleonul autohton. Conform legendelor, Dragobete răspândea iubirea și dragostea în sufletele oamenilor. Îndrăgostitul Dragobete, din legende vechi transpare, cu dorul de a săruta fete și tinerii cu chip de soare. Da, acele inimi cu un fiorări și cânt, și toți îi simțeau puterea ei din floare fermecată și lăsau aprinsă veșnic ca lumina adevărată. Era totul doar simțire, cu izvor, zbor de înger, toți trăiau în fericire, fără lacrimi și înfrângeri. În această zi de mare sărbătoare, tinerii îmbrăcați în straie frumoase, obișnuiau să se ducă în pădure și să culeagă cele din tâi flori al primăverii. Culesul florilor se continua cu voie bună și cântece, cu un joc numit zburătorit. La prânz, fetele porneau fuga către sat, iar băieții le fugăreau, încercând să le dea un sărut. Dacă băiatul era drag fetei, aceasta se lăsa prinsă, ulterior având loc și sărutul considerat echivalent al logodnei. Oricum e momentul să deschidem azi ferestrele sufletului nostru și să dăm suflu liber sentimentului, să dăm văpaie iubirii și să facem azi cele mai pătimașe și adevărate declarații de dragoste, pentru că e primăvară! Cunoaște înseamnă iarnă, a iubi e primăvară. A iubi aceasta vine tare de departe în mine. A iubi aceasta vine tare de departe în tine. A cunoaște, a iubi. Care-i drumul? Ce te îndeamnă? A cunoaște ce înseamnă printre flori și mare iarbă, printre flori și mare iarbă, patină fără păcate, ne răstoarnă în infinit cu rumoare și ardoare de albine reîncărnare. Încă o dată, iar și iară, a iubi e primăvară. Părerea Dragobete are la bază două cuvinte slave, dragul și bitii, care s-ar transpune prin expresia a fi drag. Mai există și ipoteza că Dragobetele se poate traduce prin chipul frumos din casa lui Dumnezeu, tânărul frumos ales de la cuvintele dacice drag, ce semnifică chip frumos, chip de lumină și vedere, casa lui Dumnezeu. Dragobetele este sărbătoare cu tradiții vechi și semnificația adâncii cultura românească, cunoscută ca și festivitatea iubirii și sărbătorește în data de 24 februarie. Ce mai frumos!
Mi-a fost dor de tine, de chipul tău, să-ți vorbesc, mi-a fost tare greu.
Când te-am văzut, ochii mei, când te-am văzut, glasul mi-a perit. Ochii tăi frumoși m-au cucerit, iar glasul cum mi l-a referit. Sufletul de-ndată fericită de el. Împreună cu băieții din clasa 8-a am organizat o dedicație muzicală pentru toate domnișoarele din sală. Este eros de la greci, Cupidon de la români,
peste ani. De ce te spari, iubiri, beton, luni speranța în balon și suflet în abandon? De ce îngândui Cupidon să ne iubim de dragobete, bărbați, femei, băieți și fete? Căci dragostea e ceva sfânt, e paradisul pe pământ. Frumusețea este eternitatea contemplându-se într-o oglindă. Voi sunteți eternitatea și tot voi oglinda. Zâmbește, iartă și uită, că astfel învingi suferința, iar scopul în viață să-ți fie iubirea, speranța, credința. Când se aud misterioase șapte în ceruri, se înalță curcubeul de noapte, iar când ceața se ridică și dispare, un fior numit dragostea, care crește în noi. Dragostea, ea este parfumul suav al crinilor alb. E picătura de rouă ce se oglindește pe petalele unui trandafir. E o rază de soare ce ne cuprinde cu brațele calde. E mireasma vântului de primăvară. E lacrima ce alunecă pe obraz. E visul care te ține treaz. E luna care ne privește noapte. Există o singură fericire în această viață. Să iubești și să fii iubit! Muzica
O surpriză. Despre ce credeți că este vorba? Ce fel de dans? Rugăm doi băieți să ne ajute puțin să facem spațiu aici. Îi invităm alături de noi pe cei care ne vor face seara mai interesantă. Aplauze! Thank you.
Pentru susținerea acestor copii